Salutare și bine ați venit la Mașini cu Luci Popa. Fie ploaie, fie vânt, cu crengile la pământ, Mașini cu Luci Popa continuă. Avem sâmbătă, 17 decembrie, noua Dacia Logan cu noua siglă și o facem, că n-avem încotro. Plouă de rupe, dar astăzi e singura zi în care pot să filmez această mașină. Acum, noul Logan 3 a apărut de ceva timp, așa că cine este proprietar de Logan 3, Sandero 3, Jogger, să-mi spună dacă a avut probleme cu mașina, dacă a avut, care au fost și dacă au fost, cum s-au rezolvat. Cum a fost experiența de la reprezentanță, de la service, cât de prompți au fost, cât de repede au venit piesele, cât de frumos s-au purtat dealerii cu voi și cât de bună a fost cafeaua de la reprezentanță. Bun, gata, nu mai lungim de data asta, nu mai putem să facem intro cu fața la mine pentru că plouă și nu pot să țin umbrela bine, așa că Mașini cu Luci Popa începe și se neacă. Așa, ce mai vreau să mai știu de la voi? Dacă aveți Logan 3, Sandero 3 sau Jogger, vreau să-mi spuneți ce motor și câte trepte are cutia dumneavoastră. De ce? Pentru că le-au sucit. Poți să-ți iei două tipuri de cutii pe același motor, dar despre asta o să intrăm, trei tipuri pe anumite motoare. Chiar. Așa că vreau să-mi spuneți dacă aveți Logan 3, ce motor, ce putere, ce combustibil, câte trepte are și dacă e CVT, atunci aia e CVT. Dar despre asta o să intrăm în pâine puțin mai târziu. Bun, hai să vorbim despre prețuri. De câteva zile s-a scumpit Loganul. Aoleu, măi, că s-a scumpit Loganul. 13.950 de euro cu TVA inclus pentru versiunea Expression, care e acum versiunea de bază. Essentials și Access nu se mai vând din cauza crizei de chipuri. Probabil, și nici motorul de 1.0 aspirat de 65 de cai SCE. Probabil când o să trecem de criza asta, atunci vom avea acces și la aceste echipări și această motorizare. Însă acum 13.950 de euro cu TVA inclus este Expression, adică fix versiunea pe care noi o avem astăzi. Ceea ce înseamnă că pentru prima dată în istorie Sandero este mai ieftin decât Logan cu 50 de euro. 14.400 este Sandero Stepway și 16.490 este noua Dacia Jogger. Ce trebuie să țineți minte? Vopseaua metalizată, mașina asta nu are, vopseaua metalizată s-a scumpit cu 50 de euro, era 410 euro, acum este 460 de euro. Și dacă iei un Logan full, adică un Prestige cu toate dotările, e bine, atunci te costă 17.010 euro. Gata, Loganul a depășit pragul de 17.000. Oricum nu vei plăti suma asta pentru că orice om chibzuit în viața asta își cumpără mașina prin rabla și atunci te va costa undeva la 14.000 de euro. Ceea ce e un preț rezonabil în zilele în care trăim. Nu înseamnă că e un preț rezonabil pentru un Logan. Mașina asta a fost 13.600 de euro, 10.600 factură finală cu rabla. Și este un Expression cu câteva dotări pe ea. Dotări în care o să intrăm un pic mai târziu. Deci cam atât cu prețurile. Iată noua siglă la Logan, noua grilă la Logan. Am văzut și grila de la Jogger, este similară, dar cu toate astea puțin diferită. De ce? Hai să vedem. Noua siglă este aceeași, are ceva striații pe ea, nu e simplă, dar dungile albe sunt la fel peste tot. Piano Black era pe Joggerul Extreme, pe versiunile non-extreme, pe versiunile simple este un plastic simplu, dar care are un pic de plastic lucios în dreptul siglei, pe acolo sus, în rest jos n-are. Și diferă între Logan și Jogger, diferă partea asta de aici, unde la Jogger seamănă cu vechea siglă de Logan. Aici avem alt desen. Interesant. Ce trebuie să țineți minte? Grilele de la Jogger și Logan sunt interschimbabile, însă la Joggerul ăla era Piano Black. Deci dacă vrei să-ți iei un Logan și să-i pui grilă din aia de Jogger Extreme, o să arate un pic ciudat fiind Piano Black. Dar ele costă 500 de lei. Se vând în dragi și o să vedem multe Logan, Sandero Stepway și Jogger care o să aibă emblema nouă. Deși ele nu au emblema nouă nici pe volan, nici în spate. Botul mașinii a rămas la fel, ceea ce înseamnă că și luminile au rămas la fel, cu o singură excepție. Deci avem așa: fază scurtă, LED, fază lungă, halogen. Semnalizări, avem bec, da, și ceață cu halogen. Acum, cine dorește, cine poftește, există niște băieți care pot coda cornering static pe Logan cu farurile de ceață. Și multă lume am văzut că implementează chestia asta, inclusiv poliția română are pe Duster așa ceva. Despre faruri, faza scurtă e
decentă, are câteva zone de penumbră, iar în momentul în care pui faza lungă, faza scurtă crește și face un fel de auto-leveling, astfel încât cele două faze să se unească și să nu simți diferența sau trecerea de la LED la halogen. Iar asta e o găseniță destul de deșteaptă. Dacă tot suntem la capitolul lumini, ia uite, avem aici bec, că ăla nu e LED, pe semnalizare, noi avem în oglindă și ce avem aici? Stopurile care au rămas la fel, semnalizările cu bec și stopurile sunt tot cu bec, nu sunt cu LED, la fel ca și ceața. Și pe spate avem un singur reflector. Ceața e doar pe stânga, e pe partea carosabilă, să zice, pe partea pe care se merge. Dacă tu mergi pe dreapta, ai nevoie pe stânga în cazul în care mașina e parcată sau ceva de genul. Și dacă toți suntem aici, repede repejor, noua emblemă Dacia, e ciudat alb pe alb, dar se vede, și emblema Logan. La Jogger era abrazivă și la Logan tot abrazivă. Deci este absolut aceeași siglă. Interesant. Cum vi se pare că arată Loganul cu siglă nouă? Hai să vedem în comentarii. Tot la capitolul lumini avem așa. Farurile au acest contur alb acum, mai nou. Da? Și pe toate farurile aici scrie Dacia. Deci dacă vedeți o Dacia care are sigla veche, dar scrie Dacia aici cu sigla nouă, să știți că au avut schimbate. La fel și în spate, în stopurile astea, unde e un mic condens, dar nu e problemă, că am văzut și la branduri mai scumpe chestia asta, scrie Dacia aici, da? Acestea sunt farurile și stopurile noi. Deci au schimbat și ceva la faruri și la stopuri, pe lângă faptul că au pus sigla în ele. Acum avem și conturul ăsta alb și mașina arată mult mai Lamborghini decât înainte. Un avantaj al Loganului a fost mereu garda la sol. Avem garda la sol 16 cm pentru Loganul ăsta nou. Sub numărul de matriculare se vede și radarul pentru frânare automată. Toate au acum pentru că na, e obligatoriu Uniunea asta europeană. Un avantaj al Loganului a fost mereu garda la sol. Deși nu e un Duster, are o garda la sol de 16 cm. Iar în fața acolo, la bot, ca să nu zgârii bara față, ai 24 de centimetri gardă la sol pentru borduri și alte chestii. O gardă la sol atât de mare încât am văzut SUV-uri și SUV-ulețe, SUV-ușoare, SUV-ulițe care nu aveau o astfel de gardă la sol. Învârtește, Doamne, roata, roata lumii, roata vieții, roata, roata. Noua Dacia Logan, 4 prezoane, jante pe 15 în standard, 1.95/65-15. Pe Jogger nu s-a pus niciodată jantă de 15 pentru că ar arăta caragios mașina, dar vă spun eu un lucru, mașina poate să meargă cu jante de Logan pe 15 dacă vreți să vă puneți anvelope de iarnă, pentru că tot ansamblul roții față este același, adică fuzetă, disc, etrier și așa mai departe. Discuri de 258 de mm pe față, exact ca la Jogger sau exact ca la Logan, depinde cum vreți să spuneți. Deci puteți să puneți anvelope de iarnă, un 95/65-15 pe Jogger, că nu vă zice nimeni nimic. Și cred că e și în dimensiunea mașinii. Cred, nu sunt sigur. Oricum, de vară nu vine decât 205/60-16. Da, cred că puteți să puneți un 95/65-15 pentru că dimensiunea finală a roții e doar un pic mai îngustă. Nu e și un pic mai jos, adică garda la sol nu o să scadă. Avem căpăcele. Deci ce vedeți voi aici nu este o jantă din aluminiu sau aliaj, este o jantă de tablă care are un capac peste și noul capac a primit și el noua siglă. Dar capacul în sine e același, deci practic au redesenat sigla de pe căpăcele. Și ce îmi place este că sigla este acum simetrică și arată și bine, dacă este să mă întrebați pe mine. Avem apărătoare de noroi și avem și un capitonaj de plastic acolo în contraaripă. Evident, aceeași suspensie McPherson în față și aceeași bară de torsiune pe spate. Nu există modificare tehnică față de Loganul pre-facelift. Asta o știu de la inginerii Dacia, e fix aceeași mașină, doar că acum e un pic mai scumpă și are altă siglă. Și așa cum v-am mai spus și la clipul cu Joggerul, singura schimbare tehnică este că acum ai mai puține materiale rare în catalizator, cum ar fi platina. Ceea ce înseamnă că dacă ești hoț de catalizatoare, evită Loganul nou. Îmi e un pic greu să țin și umbrela și camera, dar vreau să facem testul de sunet al ușilor rapid. Cum se aude? Se aude mai bine ca la Logan 2? Se aude la fel ca la Logan 3, fără siglă. Și oglinzile, evident, se rabatează manual, se rabatează foarte ușor. De ce e important ca o oglindă să se rabateze foarte ușor? Simplu. Pentru că atunci când lovești ceva cu oglinda, ea să se plieze rapid. Ok, ea se va zgâria, evident. Dar e important să intre ușor, astfel încât să nu strici oglinda cu totul.
Și probabil voi nu știți povestea cu mine care am dislocat o oglindă de Logan 1 în 2007 când aveam 16 ani. Dar vă spun acum, mergeam pe role, mergeam cu spatele, n-am mai putut să frânez și am intrat într-un Logan care mergea efectiv, era un 1616 valve Prestige, doar ce a apărut era cel mai scump Logan, era unui jandarm din Craiova, Dolge 07 R1 avea la număr. Și am intrat în el și am dislocat oglinda și el a crezut că era ruptă. Ne-am dus la Dacia să-i plătim. Bine, a fost mai complicat. A fost la poliție, el n-a vrut să zică că a găsit-o în parcare, eu să-i dau niște bani, așa că s-a întors casco împotriva lui. Și a trebuit să plătesc în 2007 750 de lei pentru o oglindă, o înfundătură de bară și o înfundătură de montant. Că am dat bine, am dat tare, eram strong pe vremea aia. Ei, și povestea cea mai amuzantă era cum domnul, îi țin minte numele și acum, dar nu o să-l spun, când se duce acolo la Redac, în reprezentanță Craiova și spune: bună ziua, cât costă o oglindă pentru Prestige-ul meu? Bă, m-am căcat pe mine de râs. Era, o vere că ai un Logan cu vopsea metalizată, las-o mai ușor. Ei, și din cauza asta e bine ca oglinda să se plieze repede, să dislocheze repede, astfel încât să nu rupi prinderea de la oglindă. Ce e bine la Logan, deschiderea și spate este mare, intri ușor în ea și este o mașină spațioasă. Hai să închidem repede ușa, că nu vrem să plouă în ea. Hai bă că se aude decent. Decent. Proprietar de Logan, spuneți-mi ușa voastră cum se aude. Sunteți mulțumiți de calitatea ușii, de calitatea vopselei? Sunteți mulțumiți de soliditatea mașinii pe ansamblu? Vreau să-mi spuneți totul. Ajungem în spate, unde avem aceleași roți, dar avem tamburi pe spate. Frâne spate cu tamburi, suspensie cu bară de torsiune. Evident o versiune a platformei CMFB low cost, așa, low spec, de pe Renault Clio 5. Ce avem acolo? Un spațiu, ia stai să vedem dacă putem să dăm zoom. Un spațiu unde se poate strânge noroiul, se poate strânge mizeria, dar dacă o speli eu nu cred că e vreo problemă. La Duster problema e un pic mai mare, la Logan nu cred că este atât de mare și nici la Jogger. Joggerul are ampatamentul mai mare, e puțin diferit pe acolo, însă țeava de eșapament a rămas în același loc. Am auzit povești cum că ar intra, deși n-ar trebui să intre, miros de eșapament dimineața atunci când motorul e rece și stai cu motorul pornit și nu pleci cu mașina. Este adevărat sau nu este adevărat, dași proprietari de Dacia Logan 3, Sandero sau Jogger? Chiar vreau să-mi spuneți acest lucru. Eu nu cred, dar mă rog, hai să vedem. Am avut și eu Logan din ăsta mult timp, și Jogger și Sandero la testele am așa. Nu, n-a fost cazul. Deci asta vreau să știu. Apropo, nu uitați că pe canalul Mașini cu Luci Popa, la începuturile canalului, eu am luat un Logan din ăsta și am făcut BlaBlaCar cu el, cu niște oameni corpulenți în mașină. Era pe GPL, cât a consumat mașina, dacă vreți să faceți transport cu ea de drum lung, dacă vreți să transportați familia, cât a consumat. Și da, asta este o versiune Eco G. Și rămâneți în clip pentru că o să vorbim de motorizări și ce cutii poți să-ți cumperi. E interesant pentru că poți să-ți cumperi aceeași motorizare cu 3 cutii de viteze diferite. Antenuța este lungă fix cât panseluța. Bun, avem și antena pusă în spate destul de lungă. E interesantă că încă mai avem antene atât de lungi, deși există antenuțe tip rechin. Dar, na, mie îmi place o antenă din asta. Arată a ceva. A ce îmi spuneți voi? Dacă încuiem mașina, cheia o să vă arăt la interior, că n-am chef, acum că mă plouă, că nu mai am umbrela. Bun, ce avem aici? Dacă ai mașina încuiată, poți să deschizi bușonul rezervorului, dar din fericire nu poți să-l deschizi pentru că e încuiat cu cheia. Sunt curios dacă merg și alte chei de Logan la ăsta, nu cred. Etanol 5%, etanol 10%, gaz petrolier lichefiat 98-95%, cifră octanică și GPL. Poți să alimentezi mașina cu GPL și dacă ea este încuiată. Ce mai trebuie spus este faptul că capacul ăsta ți-l poate lua, tăia, fura cineva dacă are boală pe tine. Și dacă vrei să deschizi bușonul, îl deschizi așa. Dacă ai Logan cu keyless entry, atunci primești și alt bușon. Doamne ajută la toată lumea. Și am uitat dacă se încuie sau nu capacul, dacă ai keyless. Dar nu cred că se încuie, cred că e pur și simplu alt mecanism. Și este alt mecanism. Hai că am intrat un pic la interior ca să vă arăt și cheia. Asta este cheia cu noua siglă Dacia, e fix ca vechea cheie. Descuiere, încuiere, portbagaj. Este o cheie de Logan simplă. Mai ține minte când a apărut Logan 1, când a făcut nu știu ce ziar, da, și a dat o cheie de Logan la toată lumea. Și ce cheie descuia Loganul, câștiga Loganul. Ce vremuri. Vreau și eu să câștig un Logan pe vremea aia. N-am zis de rezervor. Avem un rezervor de 50 de litri
benzină 40 de litri sau 22,5 kg GPL. Am auzit că au fost probleme cu senzorii de GPL. Acum, proprietari, știu că v-am cerut la începutul clipului, dar vă mai întreb o dată. Cine are Logan Eco G a avut probleme cu GPL? Am renunțat din nou la umbrelă pentru că am nevoie și de a doua mână. Hai să ajungem la portbagaj. Ce observ este că au reparat două probleme pe care le avea portbagajul atunci când a apărut Loganul nou. În primul rând, dacă făceai așa, da? Se vede, da? Vrei să-l închizi, oricât de dai tu tare, dacă nu te dai foarte, foarte tare, portbagajul, boing, nu se închidea. Da? Acum nu mai trebuie să mai dai atât de tare. Evident, dacă dai încet, tot o să facă asta. Și el tot vibrează, dar parcă nu mai vibrează la fel de mult. Ce înseamnă să vibreze? Dacă îi făceai așa, el vibra și se vede și se vede și acum că vibrează, dar nu mai vibrează la fel de mult. Deci, din punctul ăsta de vedere, bravo. Dacă vrei să o închizi, bam, bravo. Deci nu mai vibrează la fel de mult portbagajul de la Logan și se închide ceva mai ușor. Bine, Dacia. Și sunt sigur că problema asta nu a fost rezolvată la sigla nouă, ci a fost rezolvată în timp, după ceva experimentări cu mașina. În schimb, avem același sistem de deschidere cu arcuri expuse, la care poți să cânti dacă vrei. Și un volum de 532 de litri, da? 95 de cm adâncime, 102 cm lățime minimă. Da? Deci aici poți să bagi porcul, bradul de Crăciun, poți să bagi absolut tot ce vrei. Sub podea falsă, de fapt sub preșul ăsta e o podea falsă sub care găsești câteva spații de depozitare. Cricul stă acolo, adică nu ai roata de rezervă pentru că butelia de gaz este în locul roții de rezervă, nu mai este făcută în Ucraina, de asta și scoseseră la un moment dat modelele pe GPL de pe piață până au găsit alt furnizor și cred că dacă pun camera pe sub mașină o să se vadă și butelia de GPL. Și tot legat de portbagaj avem faptul că dacă rabatezi bancheta nu vei avea o podea plană, dar bancheta se rabatează ușor și ai și acolo un loc pentru centură, ca să nu fie prinsă. Asta la o mașină low cost este un detaliu pe care nu mă așteptam să-l văd, dar am fost surprins și plăcut surprins de către Logan și de Dacia în general că a pus chestia asta la Logan, pentru că sunt mașini mai scumpe care nu au chestia asta. Ce mai trebuie explicat este faptul că avem și culori noi. Am spus că s-au scumpit, dar avem și culori noi pe Logan. Pe Logan Sandero, Jogger, Duster și mai departe. Verzuiul ăla frumos. Pe Logan și Sandero e o nuanță, pe Stepway, Jogger și Duster e altă nuanță. Iată-l! H4 DT-ul de la Renault. Injecție multipunct, GPL, 3 pistoane, totul frumos. Același motor pe care le găsim și pe Sandero și pe Jogger și pe Duster. Este un motor versatil, sau hai să zicem cel mai versatil motor pe care îl poți lua la ora actuală. Ce e interesant de zis, dacă vreți mai multe detalii, am review la Logan cu cutie automată, la Jogger, la Sandero Stepway, da, unde am mai multe detalii, plus clipul în care am făcut BlaBlaCar cu Loganul și v-am arătat cum merge mașina cu 5 oameni grași și portbagajul plin încărcat. Acum, ce vreau eu să punctez în clipul ăsta este faptul că motorul aspirat deocamdată nu mai poate fi cumpărat. Dacă are cineva un Logan 3 Access de 1.0 București sau Craiova, vreau și eu să văd cum merge, vă rog frumos. Chiar sunt curios cum merge un Logan cu 65 de cai aspirat. Sunt curios cum e motorul ăla, vă rog din suflet. Ok, dacă ți iei versiunea Expression acum, ai 1.0 TCE, 90 de cai, 160 Nm, 5 trepte, mai dai 200 de euro în plus, ai 6 trepte, mai dai 400 de euro în plus, ai GPL, 100 de cai, mai dai încă 500 de euro în plus, ai CVT-ul, tot pe varianta de 90 de cai putere. Însă ce e interesant este că dacă ți iei Prestige, mașina vine în standard cu 6 trepte de viteză pe cutia de 90 de cai putere. Urcăm în gamă. GPL-ul nu poate fi cumpărat cu cutie automată, deși chiar sunt curios de ce. Cutia automată CVT de la Jatco, unii s-au plâns de fiabilitatea ei în timp pe modelele Nissan mai vechi, dar n-am auzit probleme la Loganul nou cu cutia automată. Dacă cineva a avut probleme, să-mi spune care au fost și cum s-au rezolvat, dacă s-au rezolvat. La versiunea pe GPL, dacă ți iei Expression, ai 5 trepte. Dacă ți iei Prestige, ai 6 trepte. Cum vine treaba asta? Deci pe o echipare ai 5 trepte, pe altă echipare ai 6 trepte. Asta este Expression cu 6 trepte, pentru că la momentul când a fost comandată puteai să-ți alegi Expression GPL cu 6 trepte. Motorizarea 1.0
cu injecție directă de 110 cai putere nu este disponibilă acum pe Logan, dar a fost disponibilă pe Logan o perioadă scurtă înainte să se treacă la sigla asta. Au pus Logan 10 TCE 110. Cine are mașina aia, vă rog frumos să-mi scrie, chiar sunt curios să văd cum merge, pentru că Joggerul nu trage rău cu mașina aia, sunt curios cum trage asta, motorul acesta. Și evident mai există 1.5 DCI 95 de cai putere, care este disponibilă pe piețele din afara Uniunii Europene, pentru că evident nu trebuie să întrunească normele Euro 6 de Fulfuleanu Fulfulescu. Nu vă imaginați că dacă mașina are 100 de cai putere pe GPL, are 100 de cai putere și pe benzină. Nu, are 90 de cai putere pe GPL și 160 Nm. Deci, în varianta pe GPL, 100 cai putere, 170 Nm. Puterea pe la 5000, cuplu pe la 2000, evident se comportă ca un motor supraalimentat modern, puterea sus, cuplu jos, ca să consume puțin și ca să treacă testele de emisie. Acum, mașina e ușoară, cântărește 1129 de kg și Joggerul e mai greu cu 200 ceva de kg decât ea, dar are aceleași frâne. Asta să vedem cum se va comporta în timp Joggerul cu asemenea sistem de frânare. Acum, performanțele sunt chiar decente, 11,6 secunde până la 100, e mai rapidă mașina asta decât Joggerul de 110 cai putere cu injecție directă și viteză maximă imensă pentru un Logan, 186 de km pe oră. Să dai seama să mergi cu 180 cu mașina asta, cum e, 186. Bați multe Volkswagen-uri cu motoarele înfundate. În ceea ce privește consumul, vom vorbi atunci când este cazul, adică la proba de condus. Dacă vreți să vedeți cât consumă mașina la drum lung cu ea încărcată la maximum, plină până la refuz, aveți clipul meu cu BlaBlaCar cu Dacia Logan. Drăguț din partea celor Dacia că deși au pus băți, avem Loganul cu antifonare. Yay! Hai să începem interiorul cu scaunele, acelea scaune de pe pre-facelift, destul de moi, destul de confortabile, un pic springy dacă este să mă întreb pe mine, în sensul că te înfunzi în ele și după aia ricoșezi, seamănă așa cu o saltea cu arcuri. Hai să facem testul de duritate, să vedem dacă mingea ricoșează sau dacă mingea nu ricoșează, funcție cât de moale e scaunul, să vedem. Boink, ricoșează ceva, evident. Avem un burete din ăsta destul de springy, arcos, așa, boink, boink, boink. Dar odată ce te înfunzi în ea, mașina e mult mai confortabilă decât Loganul 2, hai să zicem. Am făcut un mare avans la capitolul ăsta, un mare pas înainte. Și tetiera e destul de tare, dar are memorie. Se vede așa că dacă îți înfici degetul în ea, rămâne un pic memorie și după aia revine. Și dacă e să dai cu capul de ea, inițial pare destul de tare și după aia buretele se lasă. Ia să vedem. Domnul Mihai Popescu, ia, se mișcă scaunul. Nu se mișcă, domnul Mihai. Nu știu cum prindeți dumneavoastră numai Dacii la care se mișcă scaunul. La asta nu se mișcă. Ia. Nu se mișcă. La asta nu. Adică e cu dus și întors. Bine, mașina are și 166 de km, deci e nouă. Și poziția la volan o găsești ușor. Și pentru cine nu are Loganul cu cotieră, adică cu frână de parcare electrică și cotieră, primește cotiera asta pe care am mai testat-o și bine, am testat-o la Duster. E destul de ok. Da, e decent. Poți să schimbi și așa dacă vrei, ceea ce eu în mod normal nu pot să schimb. Și hai, dacă tot am făcut chestia asta, hai să vă arătăm și... Deci mașina pornește fie cu piciorul pe ambreiaj, fie cu piciorul pe frână. Da, deci dacă poți să n-ai ambreiajul călcat și cu piciorul pe frână, ea pornește, fie cu piciorul pe ambreiaj, scoasă din viteză evident și... Deci îți alegi tu piciorul cu care pornești mașina. Volanul. E același volan, doar că avem o siglă nouă, ornamente ceva mai închise la culoare, tot iluminate, au clicuri destul de satisfăcătoare, adică sunt multe mașini mult mai scumpe care nu se simt așa. Da? Ceea ce e destul de ok. Sigla nouă albă, subțire cu decupaje, se reglează pe înălțime, pe adâncime, dar nu la toate. Bine, acum cred că se reglează la toate. La Access știu că nu se putea regla, dar mașina asta are așa ceva și nici la Essential nu cred că se putea, dar la Expression sigur se poate. Da, cam asta este volanul nou, care tot volanul vechi este doar puțin cosmetizat, cu tot cu comenzile pentru sistemul audio aici. Te obișnuiești, după ce te înveți cu el e ok, dar dacă te urci în Renault-urile noi, butoanele sunt aranjate puțin diferit sau, mă rog, sunt alte butoane.
dar poziția la volan ți-o găsești destul de ok. Mie mi se pare că volanul e un pic prea sus pentru poziția mea de condus. Dar asta pentru că eu sunt micuț, piticuț. În clipul meu cu Loganul cu cutia automată, îl căutați Luci Popa Logan CVT pe YouTube, v-am explicat și de ce mașina a luat 2 stele la testele de siguranță Euro NCAP. Nu mai repet încă o dată explicația, vă duceți și vedeți clipul ăla, chiar dacă nu este pe canalul Mașini cu Luci Popa. Schimbătorul se simte la fel cum se simțea și înainte și avem în principiu aceleași schimbări, se simte exact ca la Jogger, dar despre asta un pic mai târziu. Ce avem așa? Avem noile ornamente, ceva gri închis satinat și avem aici schimbătorul este negru. Înainte era argintiu, acum este negru aici, ceea ce e foarte tare. Dar se simte oricum bine. Se poate intra murdărie pe aici. Ia, să-mi spuneți cât de murdar este schimbătorul vostru de la Logan Sandero Jogger. În general, forma sa este una bună. Deci, măcar atât. Hai să vorbim despre materiale. La versiunile de bază, cred că e Sandero Essential, Sandero Stepway Essential, n-are materialul ăsta. În rest, mai toate au acum, pentru că nu mai există versiuni de echipare slabe. Și acum nu mai poți să mai cumperi Sandero Prestige, poți să-ți cumperi doar Sandero Expression. Sandero Stepway are 3 versiuni de echipare, că ăla se vinde mai des. Dar, uite, aici avem materialul ăsta, care seamănă cu mileu de pe televizor, dar arată bine și se simte totuși bine. Mă bucur că au reușit să pun așa ceva pe Dacia. Material tare aici, tare, mileu, tare. Și la asta nu avem cârligul ăla acum. Am văzut la Jogger Extreme ca să pui o plasă aici, un cârlig. Da, tare. Materialul de pe tapiserie se simte cât de cât bine. Materiale tari. Adică nu vei găsi materiale moi la interior. Ia să vedem și plafonul. Se mișcă puțin. Da, n-ai ce să faci. Dacia. Da, te descurci. Și pentru că nu avem climatizare automată, lipsește și senzorul de temperatură pentru climatizarea automată, ceea ce e interesant. Oricum nu avem lumine la parasolar, dar avem aici un beculeț și nu avem lumină în spate. Și oglinda nu este electrocromă, este normală. Spațiile de depozitare la Logan mereu au fost ok, la Logan 3 mă refer. Un mic spațiu aici dacă vrei să spui ceva, spații mai mari acolo, spațiu acolo. N-ai cotieră, dar ai un spațiu aici. Pentru versiunile cu cotieră normală, evident, ai o cotieră care e destul de mică, dar mă rog, utilă. Suporturi de pahare cu 2 adâncimi diferite. Și aici avem un torpedou care este chiar mare. Chiar dacă nu este amortizat, nu este iluminat și nu este capitonat, volumul său este destul de mare și nu pătrunde prea mult în cabină. Adică nu vei da cu genunchii în el, astfel încât poți să stai cu scaunul dat la maximum în față. Și hai să vă spun un pont pe care nu știe multă lume. Ai mai mult spațiu, să zicem, ai o persoană înaltă și o persoană scundă, da? Cum o pui? Evident, toată lumea pune persoana înaltă în față și persoana scundă în spate. Persoana înaltă își dă scaunul în spate și persoana scundă s-ar putea să sufere la genunchi. Însă, dacă pui persoana scundă în față și dai scaunul la maximum în față, atunci persoana scundă va avea loc la picioare, evident că va avea loc și la cap, și persoana din spate va avea mai mult loc la picioare și, mă rog, la cap depinde de mașină. Dar dacă are loc la cap, atunci ei vor avea mai mult loc stând scundul în față și înaltul în spate. Dar toată lumea zice, oh, eu sunt înalt, eu stau în față, că eu sunt miezul din Todoașcă. Vorbim acum despre gurile de ventilație. Avem aici guri de ventilație, ornamente albe care erau și înainte, însă acum avem acest gri satinat aici. Înainte nu aveam un gri satinat închis, aveam altă nuanță. Cam asta au schimbat la noul Logan cu noua siglă și pe volan la fel și așa mai departe. Deci asta trebuie să țineți minte. Dacă îți alegi un Sandero Stepway Extreme, s-ar putea să ai ornamente portocalii. Depinde de ce model alegi și cum este configurat. Însă, la bază avem aici ornamente gri închis satinat. Oricum e plastic vopsit, dar să fie. Dumnezeu să primească. Și iarăși un detaliu destul de interesant pentru un model low cost. Avem aici un buzunar pentru centura de siguranță, astfel încât ea să nu se miște dintr-o parte în alta cum se mișcă la scaunul șoferului. Și în epoca în care mânerele încep să dispară, nu avem mâneri la șofer, dar avem la toate celelalte uși. Da? Low cost, dar un plastic și un șurub tot au pus. Ce îmi place este că avem un buton dedicat de GPL. Asta înseamnă să ai GPL de fabrică, tati, nu alte mizerii. Da? Și avem butonul pentru oprirea senzorilor de parcare.
dacă vreodată ai nevoie de așa ceva. Elegant, frumos cât de cât. Apropo, știți de ce Joggerul n-avea nimic aici? Dar la Logan avem și senzor de parcare, sau mă rog, butonul de oprire, senzor de parcare și butonul de GPL. 1, pentru că Joggerul nu era pe GPL și 2, Joggerul avea cameră și puteai să oprești senzor de parcare din tabletă, din navigație. Pe când Loganul ăsta, neavând cameră și are senzor de parcare, i-au pus un buton aici. Tararara. Bun, vorbim despre aceste butoane. Încuiere, avarii, evident, start-stop și butonul de eco. Însă, dacă mașina dumneavoastră vine echipată cu scaune încălzite, mai primiți un rând de butoane aici, exact cum ați văzut în clipul cu Jogger. Deci, Logan, Sandero, Stepway și cu Jogger, dacă au scaune încălzite, mai primesc aici un rând. Ceea ce înseamnă că nu au vrut să lase un panou cu butoane necompletate, incomplete, butoane false. Ceea ce pentru o mașină low cost e destul de ok. Însă, acolo putea fi al doilea USB al mașinii dacă plăteai pentru el. Și priza de 12 V. Și dacă tot suntem aici, hai să arătăm. Este primul Logan pe care eu îl testez și primul Logan, să mă rog, Dacia de generație nouă, care nu are climatizare automată, care are aer condiționat. Și eu mereu am spus chestia asta, climatizarea automată este un moft. Am avut mașină, prima mea mașină nu avea aer condiționat, avea doar ventilator. Am o mașină cu aer condiționat, am o mașină cu o climă, am o mașină cu climă pe 2 zone, le-am avut pe toate. Da? Și am testat mașini cu clime și pe 4 zone. Un aer condiționat, o temperatură și pe unde să vină aerul. Atât îți trebuie. Aer condiționat, da sau nu, și dezaburire, da sau nu. Simplu ca bună ziua. Eu, dacă aș fi client de Dacia Logan, eu nu mi-aș lua climatizare automată. Nu consider că merită bani în plus. Dacă vine standard, bine. Dacă nu, aia e. Și nu știu, parcă cineva a configurat mașina asta fix pe sufletul meu. N-avem media nav, avem media display, o să vorbim despre el imediat. 4 boxe, nu 6, o să vorbim imediat. Avem cheie, n-avem keyless, avem AC. N-avem scaune încălzite, dar hai să zicem că poți trăi fără el. Aș fi pus scaune încălzite și aș mai fi pus vopsea metalizată și ar fi fost Loganul perfect pentru Luci Popa. Da, Loganul perfect pentru Luci Popa trebuie să aibă pilot automat, din când în când scaune încălzite, aer condiționat, Apple CarPlay, nu contează, nu trebuie media nav. Oricum, diferența mare între media nav și media display, 4-6 boxe, nu e așa de mare. Dacă este să mă întrebați pe mine, că le-am ascultat pe ambele. Deci, cam asta ar fi și pe GPL, neapărat pe GPL. Probabil aș fi ales USB-ul ăla în plus, dar cred că vine ca parte dintr-un pachet. Și dacă nu, atunci îmi iau un încărcător de la Xiaomi, se numește Roid Mi 3S, care încarcă cu viteză rapidă și protejează bateria de la telefon. Da? Deci recomand Roid Mi 3S. Am cumpărat vreo 3 până acum, sunt cele mai tari chestii, le-am una în fiecare mașină. Sunt cele mai tari chestii ever. Apropo, mi-am adus aminte de o chestie. Loganul Access, deși avea farurile astea, nu avea mod auto. Trebuia să-l pui tu manual. Dar nu am văzut niciodată un Logan Access și nu am văzut dacă are aici, dacă nu mai are nimic aici sau dacă are 0. Pentru că după cum vedem avem auto, poziții și faruri. Nu putem închide farurile de tot la Logan. Ceea ce înseamnă că dacă vrei să ajungi acasă după ce ai fost la amantă, mereu vei avea măcar pozițiile aprinse și nevastă ta te va prinde. Deci, dacă îți înșeli soția, nu-ți lua Logan. Și aici ar fi fost o priză de 12 V, dar din nou, cred că face parte din pachetul ăla cu frână de parcare electrică, bușon rezervor fără cheie, cotieră normală, USB. Cred că e parte din pachetul ăla, Tecno sau cum se numește. Da, și mânerul de ușă acum este tot un gri mai închis satinat din ăsta, da? Țineți minte acest lucru. Tot ca o notă, în clipul meu cu BlaBlaCar, v-am arătat cât am putut să bag într-un rezervor de Logan pe GPL. Acum, chestia asta poate să difere în funcție de niște criterii. Dacă aveți Logan pe GPL, spuneți-mi cât vă intră în rezervor dacă rezervorul este gol. Bun, hai să trecem la tabloul de bord. Interesant este că dacă vrei să spui tablou de bord digital de Clio, el merge. Nu știu dacă are loc, dar el merge. Că operarea e aceeași, conectorii sunt aceiași, informația e aceeași. Mă rog, trebuie să vină cineva să-ți decodeze sau să codeze niște erori. Dar tabloul de bord simplu de la Logan, turometru fără linie roșie. Avem acolo de la 6000 ceva, niște linii mai multe, ca să spună că, bă, vezi că cam exagerez cu motorașul ăsta. Și vitezometrul în dreapta la fel. 186 de viteză maximă, deci probabil viteza se va duce undeva la 200, nu, hai, 195 așa pe bord. Să dai seama să vezi la Logan 195. Sunt curios cât prindea Loganul de 110, o să mă interesez când ajung acasă.
Și avem așa, benzina jos, GPL-ul sus, kilometrajul 166 de km, mașina e așa și consumul e irelevant pentru că mașina este nouă și a stat cu motorul pornit la filmare. Da? Trecem pe nivel GPL crescut, am înțeles, scăzut. Și acum a trecut GPL-ul jos, se vede, da? Dacă îi dai OK, vede consumul și pe GPL. Da? Și dacă facem așa, avem viteza, nivel GPL scăzut, dar dacă merge pe benzină, dispare, să vedem în cât timp trece la benzină, trece așa și dispare triunghiul și notificarea cu nivel de GPL scăzut. Deci cam asta ar fi. Instant GPL, mediu, autonomie, distanță, viteză medie, LPG. Dar dacă o trecem pe GPL și până se mută ea pe GPL, până trece ea pe GPL, vă spun că Loganul Access nu avea computer de bord pentru că nu avea versiune pe GPL. La Jogger, versiunea de bază, având GPL, are și computer de bord. Cam asta e diferența. Ia să vedem. Consum mediu GPL, viteză în distanță GPL, autonomie GPL, consum mediu GPL. Deci ai toate informațiile pe GPL. E mișto să ai acest lucru pentru că cine își pune GPL de obicei pe mașinile normale care n-au fost gândite din fabrică să meargă pe GPL, nu mai ai consumul și toate cele. Dar, repet, consumurile astea sunt irelevante. Mașina e nouă, s-a stat mult cu ea pornită, așa că o să le resetăm când plecăm la drum lung. La drum scurt, de fapt. Și ajungem la sistemul de infotainment. Avem aici USB-ul de conectare la Apple CarPlay și Android Auto. Dacă ai Media Control sau cum se numește, ai o aplicație de telefon, pui telefonul în bord și la revedere. Dar ai putea foarte simplu să-ți pui Waze-ul și gata, să-ți conectezi la Bluetooth telefon. Media Display, 4 boxe Apple CarPlay, Android Auto cu fir. Media Nav, 6 boxe Apple CarPlay, Android Auto cu fir și wireless, dar mereu este recomandabil. Apropo, nu avem suportul de telefon pe care l-am găsit pe mai multe modele de test, ăsta fiind un model de proprietar. E recomandabil, adică este una dintre cele mai utile dotări pe care le-am văzut pe o Dacia. Luați-l, fără discuție, pentru că vă puteți ține telefonul la încărcat. Și ăsta e motivul pentru care eu nu folosesc Apple CarPlay și Android Auto Wireless, pentru că, 1, ai lag la audio, dacă vrei să stai și să te uiți la ceva cu mașina pornită și să asculți în boxe, ai lag la sunet, că e prin Bluetooth. 2, prin fir n-ai lag. 3, îți încarci telefonul dacă îl pui pe fir și nu se supraîncinge. Dacă mergi vara cu Apple CarPlay și Android Auto Wireless, atunci telefonul se va încinge. Dacă mai pui și la încărcat, atunci se încinge telefonul dând curent și se încinge telefonul primind curent. Așa că îți strici telefonul și sănătatea bateriei. Cel mai simplu, Apple CarPlay și Android Auto cu fir, dragii mei. Acum avem așa, radio, media, telefon, setări, vehicul, setări. Dacă aveam Media Nav, am fi avut setări și navigație, integrare, telefon. O să conectăm și telefonul la Apple CarPlay și Android Auto să vi-l arătăm, dar dacă mergem la setări, vehicul, blocare automată ușă în mers, reblocare automată, întâmpinare internă, frânare activă. Și dacă mergi la setări, volum, viteză, sunt setările generale, afișaj, luminozitate, mod zi, noapte, dispozitive și sistem. Sistemul răspunde bine, nu sunt cele mai saturate culori, dar sistemul ăsta Media Nav și Media Display răspunde bine. Au schimbat grafica. Ce este interesant este că la Media Nav avem un Duster aici. La setări vehicul avem un Duster. Cel puțin la Jogger am avut un Duster. Dacă are cineva un Logan Prestige din ăsta nou, chiar sunt curios să văd cu Media Nav ce mașină apare acolo. Aici apare o chestie generalistă, un Ford Escort din 99, 95. Da. Ei bine, la Joggerul aveam un Duster cu Media Nav. Apple CarPlay, Android Auto. Tada! Apple CarPlay, cu fir. Se conectează mega rapid, răspunde bine. Stai, opa, așa. Ce am observat în schimb la versiunea cu suport, da? Dacă ții suportul de telefon, îl pui aici, nu știu ce. Dacă vrei să umbli la telefon, apeși din greșeală butonul de închidere ecran. Da. În rest, el răspunde foarte bine. Nu sunt cele mai saturate culori, dar contează că poți să-ți faci treaba cu el. Și într-adevăr se aude un pic mai bine versiunea cu 6 boxe. Am ascultat-o acum. Însă cea cu 4 boxe, după părerea mea, nu merită bani în plus. Centurile de siguranță nu sunt reglabile pe înălțime, la fel ca la BMW-uri. Țineți minte, dacă aveți centuri reglabile pe înălțime, reglați-le astfel încât să vă atingă clavicula. Prea jos vă deranjează, vă strânge, vă zgârie, prea sus există șansa să alunecați, da, pe sub centură. Așa că să vă atingă clavicula dacă aveți centurile reglabile pe înălțime. Mereu a fost o mașină spațioasă la interior. Noul Logan, care se apropie de 4,4 m, nu este o mașină mică la interior.
spațiul la cap avem, poate un pic mai puțin decât la generația trecută, dar avem. Altă chestie. Ia uitați aici. Spațiu cu scaunele dat la maximum în spate. Avem și marsupiu de ăsta aici. Materialele sunt la fel de tari ca și în față. Însă, o opțiune interesantă și bănuiesc că este făcută pentru flote, pentru taxiuri, pentru Uber ride sharing. Dacă ai geamuri electrice spate, contra cost, le faci manuale. Da? Ca să nu se mai joace, ca apoi să scoți mânerele, cum au făcut loganiștii, taximetriștii loganiști de-a lungul anilor. Te urci într-un Logan din ăla 1-2, nu mai are mânere, în spatele au rupt ca să nu deschidă clienții geamurile. Și au făcut funcția asta din fabrică. Acum 0 euro îți dă geamuri cu manivelă. Acum ce-o fi? Mâner, evident, spațiu, avem buzunare destul de micuțe în spate, nu avem cotieră, dar scaunul este destul de confortabil. Da, destul de confortabil și stai pe spate, nu stai drept, moale, buretele destul de moale. Nu, stai destul de confortabil. Dacă vrei să stai așa, e mai confortabil decât la alte mașini, că n-ai cotiera aia tare. Dar 3 persoane foarte corpulente vor avea probleme să stea aici în spate, așa cum, din nou, mă întorc la clipul meu cu BlaBlaCar cu oamenii grași. Vrei să pui scaune de copil? Ai Isofix aici. Nu vrei? Nu pui. Da? Ce-i drept, Loganul încă a rămas o mașină destul de spațioasă în spate. Și am mai zis-o de mai multe ori. Și înainte să mergem să o conducem, trebuie să vedem dacă are geamuri antiprost. Are geamuri antiprost, dar să spui că are geamuri antiprost sau geamuri cu protecție este o afirmație greșită, pentru că are un singur geam cu protecție, cel de la șofer. La ce dracu trebuie să aibă șoferul protecție? Trebuie să aibă copiii în spate. Cine îmi spunea mie în comentarii că toate mașinile noi, vezi, Doamne, trebuie să aibă protecție din asta, bine, nu e așa. Poți să nu ai niciunul. Noroc că avem impuls. La singurul geam la care avem impuls avem și senzori pentru protecție, senzor de presiune pentru protecție. Da? La geamul din dreapta și la geamurile din spate nu avem acest lucru. Da? Așa că doar șoferul poate să nu-și prindă mâna, restul la revedere. Dar mai e o chestie. Zice lumea, păi dar la ce trebuie impuls? Nu, pardon, la ce trebuie protecție dacă n-ai impuls? Eu mi-am prins capul când eram copil într-o mașină care n-avea impuls și n-avea nici protecție la geamuri. Da? Eu mi-am prins capul. Mi-aduc aminte și acum. Eram la țară și m-a găsit bunicul meu cu gâtul prins așa în mașină. Eram copil. Copiii sunt proști. Da, nu-ți deștept, sunt proști. Ia uitați cum e recircularea 3 var. Deci, se aprinde un beculeț aici când dai așa. Ce tare. Dar voi auziți cât de tare se aude? Se mișcă tot bordul. Interesant. Foarte interesant. Bun, o să resetăm consumul și să resetăm și pe ăla de GPL. Bun, dragi proprietari de Dacia Logan Sandero Stepway Jogger pe GPL, vreau să știu dacă vouă, atunci când v-ați luat mașina, dealerul v-a recomandat să mergeți primii 3000 de kilometri pe benzină. Uite, mașina goală pe GPL, la turații joase așa, mașina e chiar fâșneață. Știți de ce? Pentru că e ușoară. E foarte ușoară. Și sincer, la fel ca și joggerul, e și un pic silențioasă. Evident că dacă ai pământ și alte chestii, le vei simți aici în contraaripă. Și dacă vreți din nou să vedeți cum merge un Logan ca ăsta, plin ochi, da, aveți clipul meu cu BlaBlaCar-ul. Dar cu mașina goală e chiar decentă. Așa, revenind, dacă dealerul v-a recomandat să mergeți pe benzină primii 3000 de kilometri, sincer, nu văd de ce. Dar vreau să știu dacă v-au îndrumat să faceți acest lucru și dacă v-au îndrumat, de ce. Caut o explicație la toată chestia asta. Bun. Nu știu ce silent... Ok. Poate că nu e silențioasă, nu e cuvântul potrivit.
cuvântul potrivit ar fi faptul că nu are mult zgomot de vânt, nu are multe zgomote deranjante, așa ca decibeli are undeva la 67 la 80 de km pe oră. Ia, uite, între 6 la 80 la 90 la oră pe GPL. Mașina e super decentă, bine cu mașina goală, dar dacă pui, hai să zicem, 3 pasageri fără bagaje, tot te descurci cu ea. Loganul pe GPL e chiar ok, nu e deloc submotorizat. De adevăr, că ăla pe 90 de cai cu CVT te cam rogi de el așa puțin. De asta sunt curios de un SCE, vă rog frumos, dați-mi și mie un SCE să conduc. Access să fie, Access, nu confort, vreau Access. Uite, peste liniile de tren foarte bine amortizează. Cei drept alea sunt linii noi, e o trecere nouă, nu e ca la altele. Poziția la volan este un picuț mai joasă ca la jogger, dar în principiu e aceeași. Adică scanerele sunt montate la fel față de bord, totul e montat în același loc, vizibilitatea e bună, prea am ce să-i cer. Uite, dacă ia, suntem între 5-a, poți să-i dai așa 6 la 70. Dacă îi dai și o subturezi la 1500, mașina tot pleacă. Adică tot te trage. Cei drept încet și cei drept cu mașina goală. Dacă trece mașina pe eco, ei bine, atunci da, mașina îți va consuma puțin, mai puțin, dar într-adevăr vei simți diferența asta de putere. Stai din cuplu mai mult decât din putere și te rogi un pic de ea. Ei, dacă din întâmplare îi dai blană, da, pe eco, ia uitați-vă la butonul de eco, nu mai pâlpâie, dar se dezactivează, adică mașina îți dă toată puterea și are destule resurse cât să te scoată din rahat. Acum, asta este pe eco, da, pe eco pe GPL. Dacă o trecem pe benzină, o să avem un Logan TCE 90. Și asta e mișto, când testezi Loganul pe GPL, chit că e un pic mai greu decât TCE-ul care are butelia de gaz, testezi practic aceeași mașină. Și acum noi suntem pe benzină, da, cu 90 de cai putere și mașina se simte un picuț, dar nu foarte mult, mai lentă decât GPL-ul pe eco. Pe benzină, dacă este să mergem pe benzină, uite, aici avem un drum denivelat, simți denivelările, dar nu te zguduie. În sensul că suspensia față de generația trecută, uite și acum pe un drum prost, suspensia față de generația trecută a fost mult îmbunătățită la capitolul răspuns, dar nu mai e chiar barca de era altă dată. Altă întrebare pentru proprietarii de Logan, Sandero Stepway, Sandero normal și jogger: ce anvelope puneți pe mașină? Noi avem aici niște anvelope. Ok, știu că mașina vine cu Eco Contact 6. Interesant. Are un pic de torque steering așa. Avem niște anvelope de bița de iarnă. Nu știu dacă sunt Frigo 2 sau HP2. Dacă sunt Frigo 2 sunt mai slăbuțe. Am avut eu pe Cielo mai de mult. Dacă sunt HP2 sunt mai bune, merită. Adică raportul calitate-preț e bun. Am avut un pic de torque steering acolo, însă mașina nu a devenit nesigură, nu a devenit imprevizibilă. Și ținuta în general, până să intre în subvirare, uite, ai dat în subvirare acolo, dar până să intre în subvirare, ținuta e chiar ok. E destul de greu să destabilizezi mașina. Loganul stă binișor. Nu pot spun că e mașină sport, adică nu vă gândiți că îl compar cu Toyota Supra. Uite Loganul fără siglă. No. Da? Faci vum, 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 vum. Și e destul de sigură. Ok, ai ruliu, da, te înclini, suspensia e moale, direcția e mult mai bună decât la Loganul 2. Eu te-am făcut profi aici. Mult mai bună decât la Loganul 2, însă tot e un pic vagă așa, adică nu e cea mai rapidă, e nici cea mai precisă și nici cu feeling prea mult. Ai un pic de feeling în volan, dar pentru o mașină de acest gen e ok. Problema apare că mașina e încărcată și toată încărcătura se duce către spate. Se duce către spate, mașina pierde un pic din aderența pe față și atunci e mai greu un pic să muște din asfalt și să vireze. Plus că trebuie să tragă și încărcătura după ea. Ce mi-a plăcut mereu, dar mereu, la Loganul nou, Sandero nou și așa mai departe, a fost schimbătorul. Uneori și la Jogger am mai observat, poate să mai agați, dar rar. Dar în general este
mai mult decât precisă. Ia fiți atenți aici. Bum. Imediat. Uite o Dacia, bă! Ia uite-l pe bunicul. Sunt curios dacă asta e pe GPL. Ia echiparea L. Noi nu ne plângeam că aveam 50 de cai putere pe Dacia, dar ne plângeam că aveam 100 pe Logan. Și uite. Ia uite, ia uite, ia uite, uite cât de mișto merge. Uite cât de mișto merge. Uite cât de mișto merge. Mașina nu e încă rodată, deci nu o să abuzezi de ea. Dar atinge 110 km/h instant. Ei, și la 110 km/h pe centura Craiovei și cu vântul bătând, că astăzi este o zi din aia în care bate vântul de țintră pe ureche și iese pe alta, începi să simți vântul. Am impresia că Joggerul ar fi mai antifonat, dar nu din cauza că ar avea mai mult material fonoabsorbant, nu, ci că are mai mult metal, mai multă mașină în jurul tău. Mai ales în partea din spate, unde la Logan, fiind portbagaj, ai tablă goală. La Jogger mai ai sticlă, mai ai plastic și din cauza asta o face un pic mai bine antifonată. Ia să vedem, uite, audio-ul ce-i dă, dă-i! Dă-i, tati, dă-i! Uite ce se uită la mine, la Loganul nou, cu sticlă nouă! Yes! Vezi ce înseamnă Logan cu sticlă nouă? Bun, suntem la 110, între a 6-a, 2000 și un pic de rotații pe minut. Și vine un Opel Astra în față, că vreau să fac un kickdown. Ia, kickdown, avem pastilă de kickdown dacă vrem să spargem limitatorul. Dar vreau să văd mașina pe benzină. Uitați-vă cât de precise au fost schimbările. Ok, hai să nu turăm prea tare. Dar acum în spatele Opelului Astra putem să facem un pic de rev match, da? Pedalele sunt ușoare, accelerație, frână, ambreiaj sunt destul de ușoare, ușor de acționat. Și schimbătorul e destul de sus situat, în sensul că poți să stai destul de aproape de volan. Da? A 6-a, a 5-a, a 4-a, a 3-a și după aia i-ai dat. Ia să vedem. O punem între a 6-a, la 80 de km/h, sub 2000 de ture, kickdown și hai să vedem cum accelerează. Și se duce, și se duce, și se duce, și se duce, și se duce. Așa, 110. Fără prea mari griji. Nu e o treaptă de depășiri. Niciodată să nu folosiți treapta a 6-a pentru depășiri. Nu. Treapta utilă pentru a face depășiri este una sau două trepte mai jos, în funcție de ce mașină aveți, față de treapta de croazieră. Adică, dacă vrei să faci o depășire, eu am 110, dar vreau să fac o depășire, i-aș da a 4-a. A 4-a, 4000 și un pic, pac a 5-a și continua depășirea cu a 5-a sau aș merge cu a 4-a. Niciodată n-ar face depășirea cu a 6-a. Da. Într-adevăr, la viteze de autostradă, Loganul rămâne o mașină destul de zgomotoasă. Mult mai silențioasă decât Loganul 2. Mult mai silențioasă decât Loganul 2. Bine, acum avem și apă care trece pe sub pasajele roților. Avem și anvelope de iarnă, debița, care nu sunt cele mai silențioase de pe acest pământ, dar și zgomotul de vânt, mai ales la oglinzi, se simte în mașina asta. Dacia Logan. Mulți o critică, mulți o laudă. Voi în ce tabără sunteți? Eu nu mai vreau nici să o critic, nici să o laud. Pentru că atunci când eu criticam Dacia, eu, haterul de Dacia. Acum când zic și eu 2-3 lucruri bune despre o Dacia nouă, zic, te-a plătit Dacia, bă! Te-a plătit, cu cât te-a plătit, bă, Dacia? Știi? E frumos când stai pe banii de la Dacia. Nu, bă, asta e mașină de proprietar, mă doare undeva. Da. Dar sunt și puncte bune, sunt și puncte rele. Ok, nu e antifonată, e plastic tare, tablă ușoară, da? Probleme cu senzorii de GPL, probleme cu turbinele. Asta să spuneți voi în comentarii, da? Că de asta v-am, uite, mai nou, avem GPL. Ghiși ce? Și eu. Deci, cam asta e. Dar, uite, am mers cu 90 de cai pe o caroserie de o tonă 100, n-ai ce să-i ceri, mă, n-ai ce să-i ceri. Ok, de acord. Cât și cum merge ea și ce consumare. Ea plină, vedeți în clipul meu celălalt, că de asta îmi place să mai alternez. Uneori se mișcă scaunul, alteori nu se mișcă, da? Dar uite, scaunele astea, trecurăm pe lângă un Ford Puma. Scaunele astea, da, bat, ca să nu zic se pișă pe scaunele de Ford Puma fără nicio problemă. Sunt mai confortabile și cu suport mai bun.
Au făcut și îmbunătățiri. Media navul ăsta, media display-ul merge bine. Boxele nu sunt de căcat. Da, nu sunt extraordinare, dar nu sunt nici de căcat. Farurile, ok, sunt LED pe fază scurtă, nu sunt pe fază lungă. Da, au un pic de penumbră, nu sunt cele mai tare faruri cu LED de pe pământul ăsta. Bă, dar nu sunt nici proaste, bă, că am mers cu... Treacă am mers, bă. Mers eu cu ceva, cu halogen, ultima perioadă. Și erau mai proaste decât astea. Da. E zgomotoasă, e o mașină low cost, s-a scumpit, aia e. Bă, dar Loganul cumva e al nostru, bă. Cumva e al nostru. Cumva este al nostru. Și promit că o să vă aduc mai mult content cu Dacia. Asta nu e un clip de laudă și nu e un clip de... Mie nu convine că Loganul s-a scumpit. Loganul trebuie să fie o mașină ieftină. Dacă mașina asta a fost 10.600 de euro. Păi 10.600 de euro mașina asta e merită cu vârșini de sat. Da. Cât vine 10.600 de euro? 500 de milioane. Da. Și cam asta este. Cam asta este. E o mașină ușor de condus și asta e ok pentru România. Nu știu cum sunt piesele. Da, am văzut că o revizie, cât costă o revizie, proprietarii de Dacia, cât costă o revizie, sunt mega curios. Dar am văzut undeva cifre 900-1000 de lei. Mi se pare multicel. Mi se pare multicel. În condițiile în care eu dau 600-650 de lei revizie la un Hyundai i10 și 800 și ceva la Kona. Da? Deci nu e toate roz, da? Dar tocmai din asta vreau să aud părerea voastră în comentarii. Și mă bucur că am reușit să fac clipul ăsta. Și da, aerul condiționat fără nici o problemă. Fără nici o problemă. Da, fără climă. Air conditioning rules. Urmează clip cu Audi Q8, doamnelor și domnilor. Îl vedeți aici, e alb ca Loganul. E benzină ca Loganul. Are 4 roți ca Loganul. Deci e practic un Logan. Noul Audi Q8. Gata. Vă mulțumesc pentru atenție. Acesta a fost clipul cu Dacia Logan culoarea Bostan, siglă 9. Ne vedem la un următor clip. Nu uitați de mașini la cheie.ro. Eu vă pup, vă iubesc, vă ador. Mulțumesc că mă urmăriți. Din inimă vă spun, mașini cu Luci Popa se încheie. Stai, nu se încheie. Uite, consumul 6,1 consum pe benzină și hai să vedem pe GPL cât am consumat. 8,9. Gata, sărbători fericite. Coca-Cola îți urează